Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Eu am un canal de YouTube, puteți să vă abonați la mine. La mine se cheamă Cornel Petca și puteți să vă abonați la mine. Și eu o să mai fac YouTube pe viitor și la mine este încă un gamer care îl cheamă... Cum te numești, domnul? Octavian Like. Octavian îl cheamă Like. Aveți și canalul lui. Puteți să vă duceți la dânsul și să vă abonați și dați un subscribe. El face episoade cu FIFA. Este tare interesant, dar chiar ați apucat de YouTube și dacă puteți să-l încurajați un pic, să-i mai dați like-uri și să vă abonați la dânsul, face foarte interesante videoclipuri. Deci, după episodul o să mă abonez la domnul acesta. Acum noi facem o casă în pământ. Știu că e cam... nu vă place, dar nu-i după gustul vostru, e după cum mie îmi place. Stați că este un pic cam greșit. O secundă, ia ca aici. Și casa aceasta o să fie foarte, foarte interesantă. Cred că o să vă placă. Bun, eu o să o fac pe placul meu. Ce, poate să-mi scrieți acolo ce idee să vă vină și o să fac și eu ceva ce pot. Și poate o să facem, poate să badem și dragonul și uiderul. Nimeni nu știe, cum zice toată lumea. Și dacă știți pe Lizlogs, el are 900.000 de abonați. Vă rog, abonați-vă la dânsul, este cel mai faimos din Moldova. Și este foarte... mi-mi place, sunt fanul lui numărul 1. Și vă rog să vă abonați. Să vă abonați la mine. Și la Octavian Like. Noi o să încercăm să facem videoclipuri interesante, să ne stăruim. Acum punem podia pe jos. Și cine știe, poate facem o casă foarte mare. O casă mare și foarte perfectă. Și scuzați, nu prea vorbesc, sunt foarte concentrat aici. Și aici la domnul Octavian Like. Cineva sună. Dacă vreți să știți ce telefon am eu am Samsung J1 și prietenul meu are J2. Nu e mare comparație. Al lui doar e un pic mai mare. Și vă rog să-mi dați un subscribe. Pa, pa, o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!